Fabrica de cablaj auto din Drobeta Turnul Severin a fost un alt punct de oprire în traseul premierului Ludovic Orban în Mehedinți. Împreună cu ministrul economiei Virgil Popescu, au discutat cu reprezentanții celui mai mare angajator al județului. În urma vizitei s-a ajuns la concluzia că este necesar un număr mai mare de angajați pentru ca fabrica să facă față comenzilor pe care le are. Un punct important în traseul premierului Ludovic Orban la Drobeta Turnul Severin l-a constituit fabrica de cablaje auto. Însoțit de Virgil Popescu, ministrul economiei, premierul s-a interesat de posibilitatea extinderii fabricii pentru a putea face față comenzilor. Am discutat despre îmbunătățirea învățământului tehnic și profesional, de posibilitatea unor parteneriate privitor la formarea de specialiști, atât de nivel universitar, cât și specialiști de nivele mai joase, inclusiv meseriași. M-am discutat despre chestiuni legate de transport, care evident au fost solicitări legate de îmbunătățirea infrastructurii de transport, solicitări legate de îmbunătățirea transportului, în primul rând, în municipiul Turnul Severin, unde există 1600 de angajați și unde flota societății de transport nu asigură necesarul de mijloace de transport, în special la orele de vârf, când există schimburile de tură. Fabrica de cablaje auto este cel mai mare angajator al Mehedințiului. Mii de oameni din toate colțurile județului lucrează aici. Extinderea fabricii ar însemna noi locuri de muncă. Este vorba de relocarea, și un lucru foarte important, relocarea unei producții de pentru Audi A6 și A7 din Ucraina în România, LAC, Drobeta Turnul Severin și Caransebeș. Asta înseamnă crearea de noi locuri de muncă în aceste două facilități. Și vorbim și ne-au și arătat că deja a început să crească față de 2019, în plină pandemie, în 2020, numericul de personal în aceste două fabrici de produs. Cu acest prilej s-a discutat și despre posibilitatea semnării unui parteneriat între reprezentanții fabricii de cablaje auto și Universitatea din Craiova în dezvoltarea învățământului tehnic superior.